Hei, eu sunt Alex, adică Luke Gaming și l-avem aici pe Sandu Gaming, e Sandu, vreau să-i fac canal și o să ne jucăm un joc. Da, 8 road. Și în jocul ăsta putem face orice, putem să dăm jos cu mașină, ne cumpărăm de toate. Eu nu l-am plec. Mașinile costă bani adevărat. Dacă nu le câștigi la niște plicuri care în colțul din dreapta sus, alea care în galben, portocaliu și mov, alea care tot. Abonați la acolo și dați like. Hai să vedem dacă putem băga player pe hară. 4 maxim. Cred că boți, da. Și aici sunt multe lucruri. Să știți că e foarte fain, dacă deci mi-a plăcut. Clar, și el, dar are ceva. Da, am încercat și cu hack, dacă hack îți merge, dacă îți dai bani. Uite, puteți să luați alea. Era sărut stâlpul. Puteți să luați avioane, bărci. Eu vreau elicopterul ăla. Este un elicopter foarte mare. Dacă acum, îl iau acum și veți vedea, pot să-mi bag mașina în el? Orice mașină. Ca să fie cât de mare. Pot să iau dintre bărcile și acela este elicopterul. Nu, nicio mașină nu este mai mare decât locul lui. Da, deci nu te cred că atât să mă bag. Se pare că... Uitați un player. Un bot, să zic. Da, Asta piară. Și acum e bagă din față mai bine cu... Da, uite, să luați bani. Aveți și de agățat, dacă vreți să agățați ceva. Dar am evitat un accident foarte dur, pot zice. Dacă stați mult în apă, puteți să moriți cu mașina. Da. Mașina, vă duc. Uitați, asta. Uitați cât este. Cât spațiu este, uriaș. Poate să intre orice mașină între ăsta sau tir. Și am făcut odată ca acel player pe care l-ați văzut. Uite-l, acolo unde e. Da, am avut o problemă. Deci sunt două helpuri acolo, adică sunt două mașini. Dar unul dintre helpuri este mașina aia mare, lungă. Cum rezolvați? Aici care am dat bani de la mine sau am bani, nu știu, da. Deci, trapa. oricum trebuie să... Da, o facem treabă. Deci puteți să vedeți cum se de jos. Ăla l-am agățat, mi-am pus mașina înăuntru la elicopterului și l-am agățat și pe acel player. Da. Ce nu mă las să merg? Trebuie să-l sus. Și am ieșit de pe... Am ieșit din hartă. Aveți 3 hărți, să știți. Da. Am ieșit din hartă, să zic așa, de pe hartă și am trecut de curani, așa cum să zic. Nu știu cum să zic. Și m-a aruncat și acel tir s-a izbit în al meu și s-au format ambele mașini, era tirul ăsta și ăla. S-au stricat ambele mașini, tare de tot, și elicopterul a buvit. Dar merg ceva, dar m-am izbit de mult. După cum vedeți, intră cum trebuie, stați cam un glitch, da? Și când vreți să dați mașina jos, este un buton, vedeți acolo. Da, uitați. Ca să dați mașina jos, trebuie butonul verde și ca să dați pe ăla alb, se închide trapa dacă apăsați pe el. Și
pot să dau pe... Da. Să descărcați jocul ăsta, să-l ajunge pe magazin Play. Happy Mod, dacă știți. Da. Cred că este disponibil și pe... nu știu pe ce telefon este disponibil. Pe iPhone nu prea știu. Pe iPhone, cred că pe... De pe ce descărcau iPhone-ul? De pe... Aplicația aia... Nu. Sau la smartphone, nu știu dacă e... Așa. Uite, pot să mă opresc aici sau pot să fac multe tâmpenii, să zic, în jocul ăsta. Cât mă, bărci, avioane, elicopterul ăsta este de armată, Deci e cel mai jocul mare. este de... Jocul este gratis. Gratuit. Și... Hai, viețul ce-a dat. Stai. Și el vreau să-l agăț pe acest om care vrea help, care cere help, cere ajutor. Oh, nu, cere ajutor, vai. Dacă vă place acest joc, scrieți în comentarii și vom face la 3-lea videoclip, nu? La 3-lea videoclip o să facem provocări care să le scrieți voi. Dar să scrieți jocuri care ar fi ceva. Provocări și Da, ceva. Jocuri pentru Samsung. S5 sau J3. Jocuri pentru Samsung în general. Da. L-am luat pe sus, remolchierul ăla. Facem ciudă că are el mașina mai șmecher pe asta. Dar mașină. Hai să o upgradez. Am upgradat, vezi și fain a făcut. Puteți să și upgradați dacă vreți. Da, eu am upgradat mașina mea. Uite la strade. Ai văzut că vreau să sară de pe pod? Da, dar nu pot. Ăștia, dacă îi mai auziți pe fundal, sunt frații noștri. Fratele lui sora mea. Clar. Chiar că Sunt mai micuț. au Sora 9 ani. Sora lui are 8 ani și... S-o bat cu șnurul. Da, și ți-am dat în gură. Nu știu ce ăștia. Da, O să o place, ține bun. Vor să ne facă neamuri. Stați vedeți. Dacă cumva vă arăși poți de la nunti. Ară poți de la nunti, stați vedeți. Stați liniștiți. Uitați chiar așa, bă. Pe sora lui o cheamă Alexandra și fratele David. David Dravid. Am găsit. Eu pantaloni unul la altul. Stați, voi pune puțin pe stop. Până voi ajunge. Poți conduce trenul. Mă duc alea să-l pun pe... Să văd ce fac cu tipul ăsta și când mă hotărăsc voi porni. Da. Am mai găsit un elicopter. Cred că am să-l iau pe acela. M-am hotărât să fac cu ăsta, să-l încerc să-l controlez cumva sau să-l izbesc. Astea au fost opțiunile mele, dar eu m-aș gândi mai bine să izbesc așa. N-am reușit. Să vedeți, izbesc de munte. Sunt puțin răgușit, mai ce sunt răcit, răceal destul de puternic, am de mult. Mamă, ce bă, și meci aici. Boica-și grăsanu. Boica.
Auzi. Izbiture. Hai vedem. Apă, vină cu mine. Ne prăbușim pe Marte. Asta merge prin apă, bă. Trag prin apă. Deci dacă Se auziți, duce motorul. sunt băgatul seamă. Și dacă vreți vă abonați, dacă nu, Da, nu dacă subscribe. dați like, subscribe. Da, nu vă obligă nimeni să dați like, așa. V-am prezentat jocul, dacă vă place, dați like, subscribe. O să mai punem jocul. Da, dacă văd foarte multă susținere din partea voastră. Și să nu uitați să-mi spuneți niște jocuri. Sau provocări. Eu am un joc care seamănă foarte mult cu unul de calculator. Am să vi-l prezint. O să facem Cam un atât pentru ziua de videoclip astăzi. cu Minecraft Pocket Edition. Da. Cam atât pentru ziua de azi. Eu sunt Lup Gaming și v-am prezentat jocul ăla. Chiar așa. V-am pus povestea mea. Tararara.